ce ar mai fi de spus? Deci ce ar mai fi de spus? Că ne dăm seama, măcar și din acest puțin, ce s-a întâmplat și, cum spuneam, încercăm și noi să rememorăm. Măcar să rugăm pe alții să țină minte lucrurile acestea, pentru că sunt importante. Și, cu părere de rău, spun că încă și după 30 de ani, lucrurile trenează, nimeni nu e tras la răspundere, din nefericire. Da, avem, așa cum învățăm de aici, dacă v-ați întrebat vreodată cum va fi arătat mucenicia primilor martiri în perioada Imperiului Roman, care se lăsau descărnați, erau trimiși la lei în Coloseum, erau puși în cazane cu smoală sau cu lei, iată, așiși de reaproape lucrurile se vor fi întâmplat aici. Lucru care m-a frapat și pe mine, dar despre care deja cunoșteam, cel mai bestial regim cu putință din toate țările comuniste. Poate rușii să mai fi făcut așa, dar nu avem cunoștință. Acolo, bine, a fost un regim al... Executau 100.000 de preoți pe care, da, care sunt trecuți acum în rândurile martirilor în calendarul Rusiei, care dar bisericii ruse, 100.000, peste 100.000 de preoți și episcopi executați cu glonț în ceafă. Aici a fost suferință și mi-a plăcut ceea ce s-a spus aici, Viena care a fost întreținută ca foc de suferință, suferința care arde și întreține flăcările Vienei. Teribil, teribil într-adevăr. Pentru că, spuneam, ora e târzie, o să rog pe domnul academician Radu Ciuceanu, el dânsul este unul dintre cei care au trecut prin acest regim concentraționar și este mărturia vie, ca și domnul Demostene Andronescu, pe care l-ați văzut aici, 92 de ani, domnul Demostene, cât are acum, ce vârstă are domnul Andronescu, 92 sau 93? Da, Andronescu, da, da. 91. Deci, așa. Asemenea și domnul Radu Ciuceanu. Da, mărturim într-adevăr și ne bucurăm că ați putut veni la acest ceas înaintat de seară. E un efort să poți veni, dar cred că ați făcut-o cu bucurie și știu că o faceți cu bucurie întotdeauna, drept pentru care vreau să vă dau cuvântul și să adresați lumii un salut, cum să-i spunem, un gând bun față de ce nenorocire am putut să vedem că se pot întâmpla. Domnule academician, vă rog frumos.